Sunt Roxana Stoica, sunt psihosociolog, formator și psihoterapeut. Pentru generațiile tinere, comunicarea e prima nevoie satisfăcută în mod corect. Avem Facebook, avem WhatsApp, avem telefon, avem internet. Dacă vrem să vorbim, vorbim așa cum vorbim, adaptat la noile realități. Uităm să mâncăm de prânz, dar sigur să ne verificăm pagina de Facebook, nu? Ca să fim la curent cu tot ceea ce se întâmplă. E comunicarea o nevoie la fel de acută pentru vârstnicii din România și ce forme ia comunicarea în cazul lor? Părerea mea e foarte clară. Pentru oameni, comunicarea interumană, deci mă refer la comunicarea cu sine, este o confirmare a existenței. Iar în absența comunicării cu un interlocutor, apare, mă rog, dacă aceasta durează mai mult, apare, sau lipsa ei, lipsa de comunicare, apare întrebarea, exist cu adevărat? Mai sunt? Mă mai vede cineva? Mă mai aude cineva? Ori cred că, din păcate, asta e corelată cu sentimentul de singurătate. Lipsa comunicării are ca și consecință sentimentul ăsta că nu mai existi. Ceea ce, după părerea mea, e cel mai tragic. Și așa cum spuneai aici mai devreme, e posibil să nu fie conștientizat ca atare. E posibil să nu, ca un vârstnic care stă singur într-o casă și care are și o problemă de sănătate care nu îi permite să se deplaseze, să nu conștientizeze că despre asta este vorba. Dar, în fond, procesul duce către sentimentul ăsta al non-existenței. Ori, din acest motiv, ne întâlnim cu vârstnicii în troleu, în tramvai, în stația de autobuz, la coadă la plata facturilor. Și avem impresia că uneori ar face orice numai să certe cu noi. E o modalitate inconștientă de a-și găsi reconfirmarea existenței. Pentru că uneori, pentru ei mai bine dacă țipă cineva la ei, intrând în comunicare, au confirmarea că există, decât să nu-i vadă nimeni, să nu-i audă nimeni, să nu îi bagi în seamă. Adică e greu de descris sentimentul ăsta pentru cineva care nu l-a trăit niciodată. Și poate că e foarte greu de înțeles. Dar asta se întâmplă în mod frecvent cu oricine. Și copiii o arată foarte clar, nu știu, au făcut experimente. Dacă nu te uiți la un copil mai mult de 1 minut și jumătate, copilul va veni la tine și te va trage de mâini și va țipa și se va așeza în raza vizuală și zice, ce faci, nu mă vezi? Fă ceva cu mine. Da? Vârstnicii nu mai fac asta pentru că au învățat de-a lungul vieții că nu așa abordezi problema. Dar totuși, trasul de mânecă, de ce nu mă las să stau pe scaun, că uite cum se poartă tinerii din ziua de azi, astea sunt tot un fel de a spune, uită-te la mine. Te rog să mă vezi. Credem de multe ori că comunicăm bine cu un părinte sau un bunic cât atunci când dăm telefonul ăla, ce faci, mamă, ești bine? Da, ai mâncat azi? Nu. Sau da. Și mi-am zis, ne-am făcut datoria de a comunica. Cum spuneai mai devreme, chiar și prezența lor în spațiu, în diverse locuri, este o formă de comunicare. Care sunt, pentru că este clar, nu doar comunicarea verbală, sau poate uneori comunicarea verbală pentru ei este a doua sau a treia formă de a comunica. Care sunt alte forme prin care ei vor să ne spună și vor să comunice cu noi? Aici sunt 2 nivele de comunicare, apropo și de ce spuneam mai devreme. E lumea asta materială, cotidiană, în care oamenii muncesc, câștigă bani și cu banii își permit tot felul de lucruri, care are ca echivalent comunicarea superficială. Bună, ce faci, cum ești, te mai doare piciorul, ai ce să mănânci, vin la tine sâmbătă. Sau, îmi pare rău, ți-am promis că vin sâmbătă, dar n-am reușit să ajung pentru că am dus copilul la un concurs sau într-o excursie. Și nivelul acela mai profund, care ține de ființa noastră, nivelul existențial al ființării pe pământ, să zic așa,
care ne permite accesul la sentimentul de singurătate, la sentimentul de a fi negat sau de a nu fi observat, care are un echivalent în comunicarea mai profundă. Comunicarea mai profundă care nu pornește de la întrebări care au un răspuns prestabilit, nu e așa că ești bine? Cum te simți, de exemplu, e o întrebare care poate să deschidă drumul către comunicarea profundă și valoroasă. Dar aici aș mai adăuga ceva, că pentru a comunica profund și la nivelul ăsta existențial, nu este suficient un telefon. Pentru că, de obicei, un telefon este o bifă, da? E ok să știu dacă mama mea sau tatăl meu sunt bine. Pentru a comunica profund e nevoie de comunicarea față în față. Asta apropo și de tinerii care verifică Facebook-ul și care comunică prin Facebook și au impresia că sunt în legătură cu prietenii lor. După părerea mea, e o legătură de tip cotidian, superficial. Revenind la vârstnici, e nevoie de întâlnire față în față. E nevoie de o prezență autentică aici, acum. Nu cu gândul pot să stau la mama o sferă de oră, hai o jumătate de oră. Și care implică a te lăsa să fii acolo, ceea ce ajunge și la interlocutor. Și atunci aici apare disponibilitatea asta de comunicare în mod real. Care ce implică? Implică exprimarea emoțiilor, a îngrijorărilor și a preocupărilor, care sunt diferite. Când ești senior, preocupările față de viață sunt foarte diferite de preocupările unui adult de 40 de ani sau ale unuia de 50 de ani sau de 30 de ani. Și în ultimul rând, aș vrea să mai spun că pentru o comunicare autentică e necesară o abordare egală. Pentru că uneori suntem tentați din cauza faptului că părinții noștri, deci seniori, suferă de o boală, au o incapacitate de a se deplasa, au puțini bani. Suntem tentați să ne transformăm în salvatorii lor și să-i tratăm cu oarecare superioritate. Noi îi ajutăm, noi îi susținem, noi îi... Ori mie mi se pare asta că din start nu creează premizele unei comunicări autentice și profunde. E important să ne uităm la ei ca la egalii noștri, ca la persoane care și-au îndeplinit responsabilitățile pe care noi ni le exercităm acum și pe care, dacă dorim să-i sprijinim, e important să-i sprijinim așa cum au ei nevoie. Adică o comunicare reală și autentică merge în direcția în care vârstnicul are nevoie și care se îmbină și cu nevoia noastră. Dacă nu se întâmplă lucrurile astea, atunci suntem tot în zona de comunicare superficială, care, repet, nu este mai puțin valoroasă, dar nu ne duce în profunzime. Am intrat deja acum în următoarea mea întrebare, care era legată de raportarea în două tabere, cumva. Fără să vrem, de multe ori vorbim de noi și ei, noi, adică undeva până în 55 de ani, depinde fiecare unde se raportează, și ei, parcă există nu neapărat o prăpastie, dar pur și simplu două tabere. Și vedem atitudini diferite, observăm de multe ori că ne purtăm cumva cu părinții noștri sau cu bunicii noștri și vedem în cele mai bune cazuri ca niște persoane valoroase, egale și așa mai departe, dar restul bătrânilor sunt cu totul altă specie față de părinții noștri. Numai părinții noștri sau bunicii sunt valoroși și ne îngrijorăm pentru ei. Dar restul rămân totuși acea tabără a bătrânilor, a boșorogilor, așa, la care ne raportăm cu diverse, poate nu diverse, uneori cu milă, alteori cu teamă, nu înțelegem. Cam cum vezi, sau ce ai observat, cam care este raportarea oamenilor? Aici nu vorbim neapărat de părinții noștri, ci de marea tagma bătrânilor. Da, există etichetarea asta socială, care, după părerea mea, creează confuzii, adică, nu confuzii, conflicte. E o etichetare care, așezând oamenii în tabere, nu face decât să spună ei și noi și voi,
Ori atâta timp cât pui oamenii deoparte și de alta unei, să zicem, norme, nu faci decât să conduci la conflict. Se știe că în România s-a discutat mult despre faptul că e foarte greu să se plătească pensii, că asta sunt un efort financiar mare și atunci mesajul către cei care munceau și cotizau era că, uite, voi trebuie să munciți ca să plătiți pensia seniorilor. Din păcate, tendința asta de a părți oamenii în tabere este autentică la nivel social în România. Ce pot eu să spun este că, după părerea mea, felul în care te raportezi la o persoană sau la o categorie de oameni ține de propria perspectivă asupra vieții. Oamenii din jurul nostru, mă rog, eu asta cred, sunt o reflectare a mea. Ori considerând că un vârstnic e un boșoroc, că e inutil, că încurcă lumea, că mai știu eu ce alte prejudecăți funcționează, e un fel de a proiecta partea mea de vârstnic. E un fel de a nu mă respecta pe mine, gândindu-mă că la un moment dat, chiar dacă vreau, chiar dacă nu vreau, voi ajunge în situația aceea. E o incapacitate a noastră de a ne pune în locul celuilalt, fie că sunt copiii noștri, deși și noi am fost copii, fie că sunt părinții noștri mai vârstnici, deși noi n-am ajuns acolo. Dar eu cred că despre asta e vorba în fond, despre incapacitatea, despre lipsa unei educații de a ne pune în locul celuilalt. Nu mai știu care era întrebarea ta precis legată de... Nu, asta, care sunt atitudinile, formele de raportare la vârstnici și... Da, și cred că este aici o problemă de lipsă de valori transmise. Pentru că, din păcate, perioada asta de ultimii 25-26 de ani, cred că amprenta cea mai mare a fost pusă asupra valorilor. Pentru că a respecta o persoană în vârstă este o valoare care e transmisă de la o generație la alta. Și a apărut această lipsă de respect care se manifestă în comportamente diferite și care, din păcate, respect nu este, să zicem, instituit, promovat, nici în familie, nici în școală. Dat de o ignoranță a vârstei, tinerii, copiii au impresia că pot să facă orice, oricum, și că oricum ar fi să mai buni decât cei care au fost înaintea lor. Asta e oarecum, să zic așa, de când lumea și pământul. Dar a transmite copiilor că e important să-și respecte bunicii e primul pas. Și de aici se poate vorbi de a respecta, să zicem, vârstnicii în general. Dar cine mai face asta? Chiar mă gândeam că înainte, totuși, exista întotdeauna teribilismul, sau nu neapărat teribilismul, ci când ești tânăr, crezi că poți să faci orice. În același timp erau, și vedem în foarte multe povești, desene și așa mai departe, și copiii care se adunau în jurul vârstnicului din satul respectiv, se adunau în jurul lui, îl făcea, adică cu ascultare, cu interes, era un punct de reper. Acum, doar din ce observ, cel puțin în mediul urban, vezi un grup de 2-3 vârstnici, ocolești. Fie dintr-o anumită teamă, fie poate din aceeași neînțelegere, dar clar este o diferență de raportare. Ei bine, ce spui tu m-a dus într-o zonă care iar nu este vizibilă și observabilă. Noi toți oamenii avem o teamă de sfârșitul vieții noastre, de moarte. Iar persoanele vârstnice reprezintă o încarnare, da? În conștientul colectiv. Vârstnicul înseamnă, de fapt, că e undeva la sfârșitul vieții și că e mai mult sau mai puțin foarte aproape de moarte. Din păcate și mulți vârstnici se văd așa pentru că nu au multe opțiuni în România. Și atunci, uneori, a trece pe lângă un vârstnic e oarecum o iluzie că ai putea să treci pe lângă propriul sfârșit, că nu e bine să te apropii de el, că te apropii prea mult de propriul sfârșit. Și atunci, cred că asta e o cauză inconștientă, cu siguranță. Cred că nu există nicio educație a proceselor, etapelor din viață, pentru că, apropo de iluzia asta că pot să fac orice, da, e o atotputernicie,
dar care are în spate lipsa conștiinței propriei finitudini. Ori a fi împreună cu vârstnicii, a respecta, a nu-i ocoli, este un mesaj de asumare a propriei finitudini și de ce nu de familiarizare cu ea. Căci de unde poți să afli mai bine cum e în acea parte de viață decât de la o persoană care este acolo? Ce ar putea aduce pentru noi, atât ca persoană în mijlocul vieții sau la începutul vieții, restabilirea conexiunii acestea fie cu vârstnicul din viața noastră, fie cu vârstnicii din jurul nostru. Beneficiile, pentru că de multe ori vorbim, dar mie ce mi iese din chestia asta și până nu avem o concretizare sau o definire foarte clară a beneficiilor proprii, spunem, da, ar fi frumos, dar să se ocupe alții. Ce 2-3 lucruri care poate ar fi foarte concrete ca beneficii din interacțiunea cu un vârstnic? Păi cred că primul lucru și cel mai important este o conectare cu umanitatea noastră. Și acum mă refer atât la nivel strict familial, adică la bunicii noștri sau mătuși, unchi și alte rude mai în vârstă, pentru că însingurarea pe care o trăiesc bătrânii deja e caracteristica adulților de 40 de ani, tocmai pentru că nu mai au conectarea asta cu trecutul lor, cu istoria lor, cu viața lor. Ori, repet, întâlnirea cu o persoană vârstnică din familia noastră ne poate reconecta la istoria noastră, la originea noastră. Și asta cred că e un lucru destul de valoros pentru cine dorește să trăiască autentic. Din perspectiva asta mai largă, să zicem comunitară, cred că e important să vedem persoanele vârstnice care au ceva de oferit. Și cred că un vârstnic ar putea să stea cu 2-3 copii, o oră, 2 pe săptămână, în care să le povestească ceva. Copiii sunt fascinați de tot felul de experiențe trecute la care n-au avut acces, pe care părinților nu au cum să le cunoască și ar fi un câștig reciproc. Copiii ar cunoaște, să zicem, o istorie mai îndepărtată, părinții ar avea 2-3 ore de odihnă personală sau să facă orice altceva, iar vârstnicii s-ar simți valoroși. Ai observat că încerc să recentrez, adică mie ce mi iese. Cred că ideea ar fi să ne iasă tuturor împreună, să câștigăm toți. Iar un vârstnic e foarte încântat să povestească, să prezinte fotografii ale vieții și să aibă și un auditoriu. Asta din perspectiva câștigului împreună. Iar la nivel social, cred că e foarte important să ne gândim că așa cum abordăm persoanele de vârsta a treia, în cel mai bun caz vom fi și noi abordați la un moment dat sau altul. De ce? Pentru că un copil face ce vede că fac părinții lui, nu ce îi spun părinții lui. Ori atâta timp cât într-o familie copilul vede că părinții nu au grijă de părinții lor. La nivel social, copiii văd că societatea nu are grijă de bunici, preiau acest model ca un dat și la rândul lor se vor purta la fel. Cu cine se vor purta la fel? Exact cu noi care suntem părinților astăzi. Întrebarea este ce dorim, ce mesaj le transmitem lor și ce bătrânesc ne pregătim nouă. Chiar, iarăși discutând, îmi veneam un pic în minte, este foarte la modă, dar în același timp foarte util. Sunt cursurile de dezvoltare personală, de sesiuni de dezvoltare personală, clar sunt necesare și bine că este în ce în ce mai mult interes. Sunt și multe cursuri doar de dragul de a fi, dar în foarte puține, dacă nu chiar în niciuna, am auzit îndemnul de a recrea legături sau de a te raporta și către alte persoane din jurul tău, fie că e familia sau... clar, trebuie să te gândești la tine și interior și cum te raportezi, dar destul de puține ori, totuși, cel puțin în training-uri acestea sau seminarii generale, se vorbește despre raportarea la celelalte persoane și poate, cum spuneai tu, e vorba de educație și un proces continuu în care
să fim îndemnați și să ne exersăm abilitatea asta de a ne raporta la celelalte persoane. Și vârstnici ar putea fi un exercițiu interesant din punctul ăsta de vedere. Ok. Tu știi că noi nu suntem ceea ce suntem doar pentru că ne-am dezvoltat personal. Noi suntem ceea ce suntem datorită interacțiunii cu persoanele din viața noastră. Eu, în întâlnirea cu tine, dezvălui, accesez, stimulez o parte din mine, o parte din resursele mele pe care nu am ocazia să o accesez în alte întâlniri, unde accesez altă parte a mea. Dar eu, ca persoană, sunt ceea ce sunt, tocmai acestor interacțiuni diferite, în care am ocazia să văd și partea mea luminoasă și partea mea întunecată și să înțeleg ce vreau să păstrez și ce vreau să modific. Ori este o iluzie să credem că noi putem să fim mai buni sau mai în pace cu noi, pentru că nu, știi, dacă te uiți pe stradă nu vezi niște turnuri de filde și unul lângă altul. Suntem niște ființe sociale și atunci eu cred că înainte de toate e important să ne conectăm cu ceilalți, pentru că ei sunt oglinzi ale noastre și doar în oglinzile astea poți să vezi în mod real cine ești și să te raportezi la cum te simți în interior și să vezi, ok, care e percepția mea față de lume și cum mă percepe lumea. Și atunci, dacă ele coincid, pot să spun, da, sunt într-un echilibru. Dacă nu, ar trebui să schimb dezvoltarea personală cu o consiliere, cu terapie, da?